this environment field of service, it came by chance to Copenhagen. Această inițiativă de mediu a venit prin întâmplare la noi, la Copenhaga. A big climate change conference was going to happen here, and I thought Brahma Kumaris should be represented there. O foarte mare conferință pe schimbările climaterice s-a întâmplat aici și m-am gândit, Brahma Kumaris merită să fie prezentă. But I didn't know anything about the connection between spirituality, meditation, and the environment. Dar nu am știut nimic despre legătura dintre spiritualitate, mediu și Brahma Kumaris. And I didn't know how my thoughts are connected to the world around me. N-am știut cum gândurile mele sunt conectate cu lumea din jurul meu. And I couldn't explain anything. Nu puteam să explic despre asta altora. And now it's 10 years ago. Asta a fost acum 10 ani. And this has been driving me for a long time, the desire to be able to explain how our thoughts and the world around me are connected. De mult timp mi-am dorit să pot să explic cum gândurile noastre și lumea din jurul nostru sunt conectate. So in 2009 we had a big conference here, and Sister Jenti came for 2 weeks to Copenhagen and supported it. În 2009 am avut o mare conferință aici la Copenhaga și sora Jayanti, o donatoare Brahma Kumaris în Europa, a venit aici și ne-a susținut. And she has then been the head of the Brahma Kumaris environment team since that time. Și de atunci ea este parte din echipa Brahma Kumaris pentru mediu. And Golo also came in 2009 and has been part of the core team since then. Și Golo de asemenea a venit din 2009 și este parte din această echipă. And I wanted to share, I know we will talk about the 10 ways and also what you can do practically. I just wanted to share some pictures with you to start with. So, yeah, you can see this, right? Yes, we can see. Yeah. So here is our environment initiative. And here you have the 10 ways. Aici avem inițiativa pentru mediu și avem cele 10 the world. pentru a schimba lumea. Mm. Oh, now it doesn't want to change. Okay. And here you have some of the exhibitions we have. Aici aveți câteva din expozițiile pe care le avem. And here is our main actions: meditation, personal responsibility, a simple lifestyle. Aici aveți acțiunile noastre principale pentru o viață simplă, responsabilitatea personală. And to have a positive vision for the future. O viziune pozitivă pentru viitor. Vegetarian diet. Dieta vegetariană. And this is Baba's values: respect, clean energy, responsibility, cooperation. Acestea sunt valorile noastre în Raja Yoga: respect, cooperare. And in the conferences we are called faith-based groups. În conferințele acestea internaționale de schimbări climatice suntem numiți grupurile bazate pe convingere pe credință spirituală. The politicians and the scientists, they are now very interested in the religions and spiritual groups. Celelalte grupuri de politicieni și de oameni de știință sunt acum foarte interesați de grupurile bazate pe spiritualitate, religie. Because we can reach the people for the climate change. Pentru că putem să ajungem la oamenii care sunt interesați de schimbările climatice. 80% of the world's population belong to one religion or spiritual group. 80% din populația lumii aparține unei religii sau unei spiritualități. And we can also learn to articulate and express how the mind and the world is connected.
Și de asemenea, noi în aceste grupuri putem învăța cum să exprimăm, cum mintea se manifestă. It's an ethical issue also. Este și un subiect etic, cum ne comportăm cu natura. And in the picture here you see Valeria, and she is Baba's child from Switzerland and also part of the core team. Aici, în această imagine, puteți să vedeți pe Valeria, care este un practicant Raja Yoga din Elveția. And here is just some pictures from the conferences. Here you see Sister Jenti. Aici sunt mai multe poze de la conferințe. Aici o vedeți pe sora Jenti, care conduce activitatea Brahma Kumaris în Europa. So we are talking about what is our spiritual response. Vorbim despre ce este răspunsul nostru spiritual. To pollute less. Pentru a polua mai puțin. So if people are asking what they can do, we all have to think about how can I pollute less. Dacă oamenii întreabă ce pot eu să fac, toți ne putem gândi la cum pot eu să poluez mai puțin. And how can I adapt to a new situation? Și cum pot să mă adaptez la o situație nouă. And how can I cope with extreme events? Și cum pot să mă descurc cu evenimente extreme. And Baba has prepared us for this situation for a long time. Baba Raja Yoga ne-a pregătit pe noi pentru o lungă perioadă de timp, pentru aceste evenimente. And here are some more pictures just to show me the women are very active in climate change. Aici sunt mai multe imagini care ne arată femeile sunt foarte active în aceste activități de schimbare climaterice. And here it's in Morocco, on the countryside, in the communities, they are very engaged. Local communities, yeah. În comunitatea locală, oamenii erau foarte angajați cu aceste subiecte. And we have special blessing cards for the environment and the soul, to connect the soul and the environment. Avem binecuvântări, cărți de binecuvântări speciale pentru conectarea sufletului cu mediul. And here is Golo speaking, sharing about renewable energy in the conference. Aici este un alt vorbitor din Brahma Kumaris, Golo, care vorbește despre energia regeneratoare în Brahma Kumaris. And here is a press conference. Aici este o conferință de presă. Yeah. And here is Sister Jenti. Here is some of her quotes. Without spirituality and faith, I don't think we can reverse the effect of climate change. Fără spiritualitate și fără credință, nu cred că putem întoarce înapoi efectele schimbărilor climatice. And you can read the other one also, Iona. Da. Când ne uităm la responsabilitatea personală, nu este o chestiune de acțiune ale guvernului, ci este mai mult vorba despre propria mea conștiință. And here it's a forum with business. Aici este un forum pentru oameni. Yeah. We don't need to go into so much of that, but it's also about using ethics and values in the right business decisions. Este vorba despre cum putem folosi valori în afaceri. Yeah. Și etică. And here is me looking at the world, and for me care and kindness is very important to give hope and meaning. Și aici este o poză în care Sonja se uită la lume și ea spune: dragostea și bunătatea pot da speranță și semnificație. Și astfel ne pot ajuta să îmbunătățim mințile noastre și acțiunile noastre. Da, Sonja. And the last sentence there, a mindset close to nature means a natural mindset without waste and imbalance. Și ultimul lucru pe care îl spune este un anumit mod de a gândi aproape de natură, care înseamnă, de fapt, modul nostru natural de a gândi, fără risipă și mereu în balanță.
And there's more, just some pictures from the, but here is a little bit how to explain how the mind and the environment is connected. Aici am dorit să explicăm cum mintea și mediul sunt conectate. And this is Baba's slogan. Și acesta este un slogan din Raja Yoga. And the sister who wanted to save the environment, actually, we want the new world to come, isn't it? Noi dorim o nouă lume să vină, nu este așa? Una dintre voi ați spus că vreți să salvați mediul, dar vrem să vină o lume nouă. So we might not be able to save the environment as it is, but we have to work on creating a new environment. S-ar putea să nu putem salva lumea așa cum este, dar putem lucra să creăm o nouă lume, un nou mediu. What we can save is the values. Ceea ce putem salva sunt valorile. Our sanskaras. Personalitatea noastră. So we will look into that when we talk about the 10 ways. Yeah. Ne vom uita la asta când vom vorbi despre 10 de a salva lumea. This is also recorded, Sonja, if that is okay with you. So here you see what sustain lifestyle, meditation, vegetarian diet, peaceful living. This is what we can do, all of us. Meditation is the best action for the environment. Aici este ceea ce putem face la nivel individual. Un stil de viață simplu, meditație, dietă vegetariană, un stil de viață în pace, meditația este foarte utilă. Sonja, can I just check with you that we are recording this and we would like to use this for the public? So kind reminder to use terms that people can understand public. Well, I didn't know this. If that it's okay for you also to use this for public, that would be wonderful. Thank you. I would like to know from the beginning. Sure. And here, this is how our awareness works. So, conștiința noastră umană, da? Yeah, my choices and my decisions becomes my actions. Alegerile și atitudinea mea devin acțiunile mele. And before the choices and decisions, I have an attitude. Înainte de alegeri, am o atitudine. And before the attitude, I have a kind of awareness or an understanding of things. Și înainte de atitudine, am o înțelegere a lucrurilor, o anumită conștiință. So, for example, every time I spend a penny, I take a decision. De fiecare dată când eu cheltui un bănuț, iau o decizie. Am I going to buy vegetables with chemicals or without chemicals? O să cumpăr vegetale care au chimicale sau fără chimicale. Am I going to buy too much or too little? Voi cumpăra prea mult sau prea puțin? Yeah, and that is my attitude will decide that. Aceea este atitudinea mea, decid pe baza acelei atitudini. And just 1 second. And my attitude will then is informed by my understanding of the situation. Și atitudinea mea depinde de înțelegerea mea a acestei situații. Yeah. So if we work on our understanding and awareness, then it will finally comes to my action. Dacă lucrăm asupra înțelegerii și conștiinței, în final va ajunge la acțiune. So if I want to save nature and help nature, the less waste thought I have, the less waste action I will have. Dacă vreau să ajut natura și să salvez natura, cu cât voi avea mai puține gânduri irosite, cu atât voi ajuta mai mult. So the more beautiful thoughts I can create, the more beautiful nature I will be able to create. Cu cât creez gânduri mai frumoase, cu atât voi putea crea o natură mai frumoasă. Yeah. And here it's a question from the director of the climate change conferences. She used to say optimism is not a fact, it's an attitude. Și
Acesta este un slogan. Optimismul nu este un lucru, nu este o realitate, este o atitudine. And we as a community, Brahma Kumaris, we are responsible for our own community. Noi, ca și comunitate, suntem responsabili pentru ceea ce se întâmplă în comunitatea noastră, Brahma Kumaris. So we are responsible for educating our own members and making sure that our centers are run in an environmentally friendly way. Suntem responsabili pentru a educa pe membrii Brahma Kumaris și a ne asigura că centrele noastre sunt conduse într-un mod care este prietenos față de mediu. And we will change our action when we reach the heart of people. O să schimbăm direcția atunci când o să ajungem la inima oamenilor. We have found that if there is no heart, then I will not change my habits. Am observat, am învățat că dacă nu există inima în ceea ce facem, nu ne vom schimba obiceiurile. This is why people find it hard to change habits just because of what science says. De asta oamenilor li se pare greu să-și schimbe obiceiurile doar pe baza a ceea ce spune știința. Because science reaches ahead. Pentru că știința ajunge la minte. Yeah, but we need to get our heart, our feelings, our love, our compassion involved in this matter, and then we can change our habits. Dar trebuie să obținem ca iubirea, compasiunea, bunătatea noastră să ajungă la noi și apoi vom putea să schimbăm obiceiurile. And in Brahma Kumaris we have a policy. În Brahma Kumaris avem o politică. Living with simplicity. Trăim cu simplitate. Buying with compassion. Cumpărăm cu compasiune. Using economically. Folosim cu economie. Learning continuously. Învățăm în mod continuu. Sharing generously. Și împărtășim ceea ce avem în mod generos. Yeah. And now, of course, here is some pictures from our renewable energy. Because all communities, they can invest in renewable energy. Am investit în energia care se regenerează. Și aici sunt câteva imagini de la acest sistem din India. And in Brahma Kumaris in India, they have been pioneers on solar energy, and already in 1999 we have the world's largest solar cooker. And here you see Shantivan. În 1999, cel mai mare sistem solar de gătit din lume. Și aici vedeți cei care beneficiază de pe urma acestui sistem în Shantivan, în Rajasthan, în India. Love expands our vision, what we can do. Dragostea noastră poate să extindă ceea ce putem face. And this is a research project. Acesta este un proiect de cercetare. And so here we also understand that meditation and silence expands our capacity to understand and create unlimited action. Meditația sau liniștea măresc viziunea noastră, expandează viziunea noastră. So having a clear vision of future in harmony gives hope in difficult times. Având o viziune clară a viitorului în armonie, acest lucru dă speranță în timpurile dificile. So, yes, I see we have another member, Anna on board, so I say welcome to you also. And if anyone has any questions of this, then before I will take the 10 ways, we can see if there are any questions on what the Environment Initiative is doing. În acest moment, dacă doriți voi să puneți întrebări despre inițiativa pentru mediu, care a prezentat-o până aici, și salutări lui Melania, care s-a alăturat mai târziu. Okay, so I will see. I come back now to our 10 ways to change the world.
here we have our 10 ways to change the world, which is 10 values, so it's connected to the environment. Iată aici 10 modalități de a schimba lumea și aceste 10 modalități sunt conectate cu valorile noastre pentru mediu. And the first one is living simply. Primul este a trăi cu simplitate. And if living simply is an uncomplicated life, a beautiful life, O viață necomplicată, o viață frumoasă, it means I'm happy with less things and less accumulation. sunt fericit cu mai puține lucruri, cu mai puțină acumulare. But and today we spend nearly two earths, so it's like we spend double as much as the earth can reproduce. În ziua de astăzi consumăm aproape de 2 ori mai mult decât Pământul poate să producă. So that means we are deleting the resources. Înseamnă că, practic, golim toate resursele. So everyone has to cut down in how much clothes, how much gadgets, how much things, how much things we use, resources. Noi toți putem să reducem cât de mult folosim, ce instrumente folosim, telefon, televizor, tot ceea ce consumăm. But that is only possible if we are supported from inner contentment. Acest lucru este posibil doar atunci când suntem sprijiniți de mulțumirea sufletească interioară. If I'm happy on the inside, then there is no problem with the simple life. Dacă sunt fericit din interior, nu este nicio problemă. And I think the coronavirus time has shown this to many people. Acest coronavirus a arătat aceste lucruri tuturor sau multora. In this part of the world, people has actually been quite happy with the simple life at home. Și în această parte de lume, în Danemarca, oamenii sunt fericiți cu o viață simplă acasă. And the other one is being unlimited. O altă valoare este a fi nelimitat. So I have to understand that my home is not only this home, but the whole earth is my home. Vreau să înțeleg că lumea mea nu este doar această lume, întreaga lume e lumea mea. And that means that everyone is then my brothers and sisters. Toți sunt frații și surorile mele. So I have to remove the limitations on my consciousness. Să înlătur limitările conștiinței mele. Because if everyone if the whole earth is my home and everyone is my brothers and sisters, then I will care more. Dacă întreaga lume este lumea mea și fiecare este fratele și sora mea, atunci o să-mi pese mai mult. And opening the heart. Deschiderea inimii. So when I'm connected to nature, my heart opens. Când sunt conectat cu natura, inima mea se deschide. And when my heart opens, I care more. Când inima mea se deschide, am mai multă dragoste. I care about how much water I use. Îmi pasă de cât de multă apă folosesc. I care about how I walk on earth. Despre cum merg pe pământ. I care about how, I don't slash and bang things. Nu stric lucrurile. Yeah. I don't waste. Nu irosesc. Because I care. Pentru că îmi pasă, am dragoste. Yeah. And to opening the heart and love and compassion is one of the biggest driving forces for changing lifestyle. Aceasta este una dintre cele mai importante forțe care ne vor ajuta să schimbăm stilul de viață. And respecting life. Respectând viața. And we have an old principle called the life is sacred. Avem un întreg principiu că viața este sacră. Yeah. So that means that I respect everything which is living. Adică respect tot ceea ce trăiește. That means I would not take more than I give back. Nu voi lua mai mult decât ceea ce dau înapoi. So I sort of move in life by giving more than I take.
Merg prin viață, dar dau mai mult decât iau. And being positive is very important. Să rămânem pozitivi este foarte important. I have a friend, when he's a bit depressed and in a bad mood, he doesn't care about anything. Am un prieten care atunci când este un pic depresiv și într-o stare mai proastă interioară, nu-i pasă de nimic. But when he's happy and positive, he's very particular. Când este fericit și pozitiv, îi pasă de multe lucruri. He would sort his waste. He would put paper in paper, plastic, special box, food waste, special box. Are atenție cum reciclează, pune hârtia la reciclabile de hârtie, plasticul, mâncarea la ceea ce se aruncă la mâncare. But when he's in a bad mood, he doesn't care, put everything in the same box. Dar când este într-o stare interioară proastă, nu-i pasă. Nu mai reciclează, pune totul la grămadă. And to practice what I speech, what I preach, to walk the talk. Să merg după cum vorbesc și să practic ceea ce vă spun. And then empowering yourself. Și apoi să ne împuternicim pe noi. To become strong on the inside. Să devenim mai puternici din interior. And there is a lot of research going on what makes you strong on the inside. Este multă cercetare la ora actuală ce te face să fii puternic în interior. Is it connected to your spirituality? Este în legătură cu spiritualitatea ta, to your education, cu educația ta, to your upbringing? cu felul în care ai fost crescut. What makes one strong and one not strong? Ce face pe cineva să fie puternic și sau să nu fie puternic? And some people mean that the first thing I need to be strong on the inside is to be very honest with myself. Pentru a fi puternic în interiorul meu, trebuie să fiu foarte onest cu mine. I need to face the truth. Trebuie să am curajul să fac fața adevărului. And the truth at the moment is that the world is in a very fragile stage. Și adevărul acum este că lumea aceasta este într-o stare foarte fragilă. And the other thing is I need the spirituality of faith in order to become strong. Și celălalt lucru este că am nevoie de spiritualitate, de credință pentru a deveni puternic. And the other one is I need to be very innovative. I need to find new solutions. Să fiu creator, să fiu inventiv pentru a găsi soluții noi. And eating well, this is vegetarian food. Să mănânc bine, asta înseamnă o dietă vegetariană. And the best is actually vegan food. Și cea mai bună pot să recomand dieta vegană, fără lapte, fără produse animale. To become vegan or to become vegetarian is the biggest action any individual can do to help the environment. În acest moment, să devenim vegetariani sau vegani este cea mai mare acțiune pe care un individ o poate face ca să ajute mediul. It's better to become vegetarian instead of selling your car, for example. Este mai bine să deveniți vegetariani decât să vă vindeți mașina. And then follow your dream. Și, în sfârșit, să vă urmați visul vostru. We all have a dream about a future world where we like to live together. Toți avem un vis despre lumea viitoare în care am dorit cu toții să trăim. Nobody lives dreams about sitting alone on a dirty planet. Nimeni nu visează să trăiască undeva singur. So the clearer my vision is for the future world, and the more likely I am to reach it. Cu cât sunt mai clară în viziunea mea despre lumea viitoare, cu atât mai ușor o voi obține acea lume. And feeding the soul. Hrănirea sufletului. That means spending time in silence and meditation. Să petrecem timp în liniște, în meditație. And then gives me the power and the strength to carry on. Ne dă puterea de a continua. And it also gives me time to connect to the Supreme Soul. Și ne dă timpul să ne conectăm cu Sufletul Suprem.
to get the extra power I need to become a pioneer. Să pot să iau puterea suplimentară de care am nevoie pentru a fi un pionier. So that was the 10 ways to change the world. That was lovely. Thank you very much. Acestea au fost cele 10 moduri de a schimba lumea. And I think for what kind of actions you like, what I did here at home was I went through the center room by room. You know, I looked in one room and I said, what can I do in here? Și în ceea ce privește acțiunile pe care le puteți face, am să vă dau un exemplu. Eu am fost aici la centrul nostru, am început să merg din cameră în cameră și m-am uitat în fiecare cameră ce aș putea să fac. So change the light bulbs to LED lights. Am schimbat luminile cu becuri economice. And I changed the cleaning products so they are environmentally friendly or maybe don't use any chemicals at all. Și am schimbat produsele de curățat să fie ecologice sau să nu folosesc deloc produse de curățat chimice. I went to the office and I said, what can I change here? În birou, ce pot să schimb? And I think to get the information what you can do is very easy. Să obțineți informația ceea ce ați putea să faceți e ușor. One need to have a principle of less waste and more care in my mind. Ceea ce dorim este să avem un principiu în mintea noastră de mai puțină risipă și mai multă dragoste. And for example, in Copenhagen, we changed everything for the conference at the center. We changed the light bulbs, the cleaning products, we sorted our waste, we changed the paper. Pentru conferință, la centrul nostru din Copenhaga am schimbat totul când a fost acest eveniment. And I thought after the conference, I will not say anything. I will just see what happens, if we continue or not. Și m-am gândit că după conferință am să văd ce se va întâmpla, dacă o să continuăm în acest fel sau nu. But you see, after half a year, people still was using environmentally friendly way of cleaning and bulbs, and we started to buy organic food. Și pe luni după aceea încă am văzut că oamenii foloseau aceleași lumini economice și produse de curățat și am început să cumpărăm mâncare organică. And I asked why. Și am întrebat de ce. And they just say it feels better. Și au spus, mă simt mai bine. This feel good factor is very important. You feel actually better when you do something in a natural way. Să te simți bine este foarte important. Te simți mai bine când faci lucrurile într-un mod natural. And the center or the people in Romania, you can get together a little group who are interested in these things. În România puteți să creați un grup în care oamenii sunt interesați de aceste lucruri și să discutați. And start a kind of discussion once a month or something. What benefits is there to be environmentally friendly for myself and for others? Aveți astfel de discuții o dată pe lună. Care sunt beneficiile pentru mine și pentru ceilalți de a fi prietenos cu mediul? And then one can start to do some local research. Where is it good to buy organic vegetables, for example? Putem face cercetare locală de unde putem cumpăra vegetale organice. Which shop has the best prices for these LED lights? Ce magazin are cele mai bune prețuri pentru aceste lumini economice? Because it varies from country to country, from city to city. Variază. So maybe we can stop the recording, Ioana. We can take a little chit chat. I think so.